Piatra și râma, fabulă de Ivan Krâlov. În fabule, pe lângă dobitoace, vorbesc și pietrele de-o vreme încoace. Și descleștate toate, de tot, ca la un semn, nu-i de mirat ca graiul să iasă și din lemn. O piatră, prin urmare, se supăra pe ploaie care cădea în câmp și da șuvoaie și zise: proaste i se pare a fi făcut ispravă mare, ca murdări pământul vreun ceas. Și lumea bucuroasă prinde glas. Eu ce să zic de mine? Și totuși de dreptatea lumii mi-e rușine. Culcat aici, de nu știu câte veacuri, privesc la toate aceste fleacuri în liniște, smerită, cum trec și se urmează. Unde mă pui? Acolo stau, de pază. Și nimeni încă nu mi-a mulțumit. Omul nedrept mai e și ipocrit. Mai tacă-ți șura, pacoste bătrână, răspunse râma din țărână. Un ceas ori mai puțin de ploaie face tulpina grâului vioaie, îi dă plugarului muncit nădejde și seceta, ca lepra, o gonește. Iar tu? Dar cine te întreabă? Zaci stearpă, dorm și crezi că faci vreo treabă. Domnul cu tare în slujbă, plătit de o viață întreagă, stă unde e de lucru, în jilț și nu se bagă.